Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Haideți să vedem de ce partenerul nu comunică și se poartă rece cu voi în această perioadă. Voi aprinde și o lumânărică. Hai să vedem. Nu pot așa. Va trebui să o scot un pic de aici. O să pun puțin pe pauză. Așa, am rezolvat problema. Bun, după cum puteți observa, avem două variante, varianta numărul 1 și varianta numărul 2. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Ce vreau să vă spun înainte de a începe etalarea este faptul că în următoarea perioadă fiți un pic atenți la câini în special, dar bineînțeles și la această persoană care se poate purta ca un câine. Bun, hai să vedem totuși ce ne spun cărțile. Hai să vedem pentru cei de la prima variantă. De ce se poartă rece cu tine? De ce nu comunică? De ce se poartă rece cu tine? De ce nu comunică? Hai să vedem. De ce se poartă rece cu tine? De ce nu comunică? De ce se poartă rece cu tine? De ce nu comunică? Păi, de ce se poartă rece cu tine? În primul rând, se poartă rece cu tine pentru că acest om e cu un picior în trecut și cu un picior în prezent. Asta înseamnă că în trecut se poate întâmpla să fie avut o perioadă de succes și în acest moment își dorește să reconstruiască. Există această dorință să fie din nou recunoscut, să aibă din nou triumful pe care l-a avut, dar în contextul relațional poate reflecta și o dorință de a fi validat. Poate că partenerul tău simte că nu îi mai oferi aceeași apreciere sau poate că nu te simți susținută tu cum ar trebui. Cumva aici este și poate fi și acest lucru, acest triumf pe care l-a avut în trecut și acum nu-l mai are, dar poate să fie și faptul că vede o anumită nemulțumire la voi sau poate consideră că voi nu mai sunteți mulțumite de el. Da? Deci poate fi și. Ideea este că acest 8 de bâte sugerează o energie rapidă, o acțiune iminentă, un proces de mișcare sau chiar schimbare. Dacă există o tăcere între voi, ar putea fi legată de o situație în care lucrurile se mișcă prea repede pentru confortul cuiva. Poate că există o neliniște interioară sau o nevoie de claritate care nu este exprimată în cuvinte. Cumva vrea să ghiciți cam ce gândește, doar că nu se poate. Totodată, pajul de bâte ne spune că reflectă curiozitatea, dorința de a învăța și de a explora noi posibilități. Poate că persoana în cauză nu știe cum să abordeze comunicarea sau ce anume vrea de la această relație, ceea ce poate duce la un comportament distant și rece. E clar că e o perioadă de alegere sau chiar de planificare.
Poate că partenerul tău se află într-o fază în care analizează direcția în care vrea să meargă, iar în acest proces ar putea să fi devenit mai retras decât era în mod normal. E clar că acest partener se gândește la stabilitate și grijă, dar și sprijinul material pe care cu voi îl poate câștiga sau îl poate pierde. Nu știu acum în ce măsură este pentru fiecare acest sprijin material. Dacă vine acest sprijin material de la voi sau poate vine de la familia sa și poate familia sa îi spune ok, dacă nu termini cu persoana X, nu mai ai sprijinul nostru material, da? Poate fi și o astfel de situație. Aici pot spune că e vorba despre o figură de putere feminină care oferă siguranță și îngrijire. De asta am spus, puteți fi chiar voi sau poate fi mama, sora, oricine din familia lui. O figură feminină. Poate că așteptările tale legate de sprijinul emoțional sau material nu sunt îndeplinite, ceea ce te face să te simți în această relație destul de neglijată. Aici văd că foarte curând va fi o atitudine destul de impulsivă și chiar conflictuală. Cineva poate acționa fără a gândi cu adevărat la consecințe. Poate că există o lipsă de răbdare în ceva sau o reacție emoțională intensă care împiedică comunicarea calmă. Cărțile mi-e foarte clar că vă indică o perioadă de autocontrol, curaj și chiar putere interioară. Poate că tu ai fost forțată să rămâi puternică și calmă chiar și atunci când lucrurile în această relație au devenit destul de dificile. Mi-e foarte clar că aici este vorba de un proces de schimbare, de a părăsi o situație dificilă sau de a găsi un refugiu mai calm. Poate că simți nevoia de a ieși dintr-o zonă de conflict sau de tăcere, de a găsi o soluție mai bună pentru viitor. Aici, într-adevăr, depinde de fiecare dintre voi cum interpretați, pentru că, da, în unele situații poate fi vorba de o despărțire definitivă, dar în alte situații, dacă discutați cu această persoană și, într-adevăr, și această persoană reușește să ajungă la un numitor comun cu voi și să schimbați un pic dinamica relației voastre, da, atunci relația poate merge mai departe într-un sens pozitiv. Dar este foarte clar că depinde și de calmitatea voastră și de autocontrolul vostru și de curaj ca să puteți aborda anumite probleme cu această persoană, pentru că multe dintre voi, de multe ori, poate ați folosit tăcerea pentru a nu crea conflicte. De ce se poartă cu rece cu tine? Poate că există o confuzie internă sau o frică legată de viitorul relației, dar totodată persoana se află într-o perioadă de reflexie și luare a unei decizii. Aici, așa cum am spus și puțin mai devreme, fiți atentă la o abordare impulsivă din partea acestei persoane. Iar această abordare impulsivă va veni foarte curând. E rapidă. Poate să fie astăzi, poate să fie mâine, dar mi-e foarte clar că e rapidă. Și când zic că e rapidă, e vorba de ore, zile. Nu vorbim de săptămâni, luni și așa mai departe. Faptul că între voi doi acum există o tăcere poate reflecta o neînțelegere, o reticiență de a discuta lucrurile dureroase
sau o incapacitate de a înfrunta realitatea. Aici vă mai pot spune că da, poate exista și o comunicare clară, dar în foarte puține cazuri. De ce spun acest lucru? Pentru că multe dintre voi vă simțiți blocate, dar blocajul vine din cauza anxietății pe care o aveți, nu pentru că ar fi un alt blocaj. Aveți o oarecare frică, frica poate de conflict, frica de despărțire, frica de singurătate și așa mai departe. Ce intenționează să facă în legătură cu tine pe mai departe? Păi, momentan, acest lucru nu este clar definit din cărți, dar se pare că există o alegere de făcut. Este o perioadă în care cineva trebuie să aleagă cum să meargă mai departe. Poate că trebuie să existe o reconectare sau o decizie importantă legată de direcția relației. Ce poți face tu în această situație? Păi, în primul rând, încearcă să îți menții echilibrul și să nu te lași prinsă de confuzia sau de schimbările rapide. Cărțile îți sugerează să îți păstrezi puterea interioară și calmul, chiar dacă lucrurile devin provocatoare. Chiar dacă vezi că vine înspre tine o furtună, încearcă să fii calmă. Pentru că în această situație în care te afli acum, comunicarea sinceră este esențială. Dar asigură-te că o faci dintr-un loc de claritate, nu de panică sau frică. Pentru că dacă într-adevăr reușești să vorbești cu calm cu această persoană și cu claritate, este posibil să-l faci să înțeleagă unde a greșit și de ce a greșit. Dar dacă nu faceți altceva decât să țipați unul la celălalt, s-ar putea să fie un întreg haos. Deci, acum e clar că aici nu putem vorbi nici despre o despărțire definitivă, dar nici despre o situație foarte roz. Totul depinde de cum se termină această discuție, de cum se termină această clarificare dintre voi doi. Eu cam atât am avut de spus pentru voi, cei de la varianta numărul 1. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. Hai să vedem varianta cu numărul 2. Hai să vedem de ce se poartă rece cu tine, de ce nu comunică, ce se întâmplă. De ce se poartă rece cu tine, de ce nu comunică. De ce se poartă rece cu tine, de ce nu comunică. Deja din prima carte ai și răceala. Da? Ok, hai să vedem. De ce se poartă rece cu tine, de ce nu comunică. Nu știu de ce, dar la voi simt să trag mai multe cărți. Din cărțile pe care le-am extras aici, pot spune că sunt niște cărți destul de profunde și vorbesc despre o dinamică interioară intensă, atât în tine cât și în partenerul tău. În primul rând, avem această carte, prima carte, și anume Condiționarea. E clar că e o carte de manipulare subtilă și autoamăgire. Leul din imagine e legat în lanțuri mentale
crezând că e o oaie. Partenerul tău poartă o mască, se conformează unor așteptări exterioare sau chiar credințe vechi, cum ar fi familie, ego, traume. Acest partener nu acționează din autenticitatea sa. Se poartă rece pentru că, din punctul meu de vedere, este condiționat să nu-și arate vulnerabilitatea în fața ta, este condiționat să controleze totul prin distanță și ambiguitate. El evită confruntarea reală cu emoțiile sau cu nevoile tale. Amână cât poate. Se ascunde în gânduri, în proiecții. Din punctul meu de vedere, este o persoană destul de fricoasă. Este o persoană care fuge de adevăr. De ce nu comunică? Păi el nu ascultă nici măcar de vocea lui interioară. El nu se ascultă nici măcar pe el. E rupt de propria intuiție. Nu poate comunica cu tine pentru că nici cu el măcar nu e sincer. Se teme de ce ar descoperi dacă ar deschide gura cu adevărat. Lipsa de încredere în viață, în iubire, în tine, în el însuși. Preferă să tacă decât să-și asume vulnerabilitatea comunicării. Îi lipsește curajul să se arunce în necunoscut. Așa cum face și acest personaj din carte. Are frică de a se arunca. Personajul din carte s-a aruncat, dar el are frică. Viitorul relației? Păi aici sunt semnale că există un potențial foarte puternic de conexiune autentică și evoluție, dar doar dacă ambii parteneri vă implicați sincer și complet. Altfel, sunt doar vise și proiecții. Aici aceste cărți nu promit rezultatul, ci spun: dacă amândoi sunteți prezenți, conectați, întregi, da, se poate crea ceva profund. Dar dacă nu, nu. E bine ca în această situație tu să fii cea care ai curajul să vezi realitatea, să te expui, să înflorești chiar și în condiții grele. Dacă ai acest curaj, tu vei evolua indiferent de ce alege el. Dar dacă tu trăiești în frică, să nu-l deranjezi, să nu-l superi, să nu faci aia, să nu faci cealaltă, atunci tu te ofilești. E clar că este o situație și o perioadă în care trebuie să revii la tine, la persoana care ești tu ca om. Pentru că tu singură ești completă. Ai o putere personală și chiar o independență destul de profundă. Viitorul tău nu depinde de el. Dacă el nu alege curajul, onestitatea și participarea, relația va rămâne una de rutine goale, lipsă de profunzime și chiar stagnare. Aici pot să spun că e un avertisment.
Dacă tu rămâi într-un teren secat emoțional, vei muri pe interior. Dacă reușești să îl faci să se deschidă în fața ta, atunci lucrurile pot merge într-o direcție bună. Dar e cu dus și întors. Ce este important este că tu nu depinzi de această persoană. Tu te poți descurca singur. Cât mai poți accepta această distanță și răceală din partea lui? Pentru că, din câte văd aici, această distanță și răceală nu este de ieri, de azi. Tu ești genul de persoană care a învățat că iubirea se dovedește. Nu că se stă la distanță, nu că nu se comunică. Tu de fiecare dată când această persoană se comportă așa, se stinge ceva în tine. Este ceva care te lasă fără energie. E clar că nu mai poți continua așa. E timpul să nu mai aștepți să vezi dacă el face vreun pas sau nu. E timpul ca tu să-ți vezi de viața ta, să-ți vezi de găsirea ta interioară. După, el dacă consideră că te poate ajuta la regăsirea ta interioară, e bine. Dacă nu, lasă-l pe drumul lui. E bine ca tu să nu mai aștepți comunicarea lui ca validare, pentru că tu deja știi adevărul. Nu mai negocia cu absența lui emoțională, căutându-i scuze, că e prea obosit, că poate a avut o zi proastă și așa mai departe. Dacă el nu vine spre tine cu prezență, claritate și participare, nu te mai duce tu spre el. Lasă. Că dacă până acum tot tu ai fost care l-ai ridicat de jos, acum a venit momentul să-l lași să vezi dacă se ridică. Dacă nu vrea să se ridice, lasă-l acolo. Nu ești obligată să îl salvezi de fiecare dată. Este bine ca tu să revii la puterea ta, la vocea ta interioară. Să fii femeia care nu mai acceptă jumătăți de bărbat, ci un bărbat întreg. Cam astea au fost și pentru voi informațiile, pentru cei de la varianta numărul 2. Eu vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!